Frumoși mei săgetători, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru voi, pentru luna noiembrie. Să vedem ce mesaje mai avem aici ascunse în spatele acestor cărți de oracol. Începem, nu mai pierdem timpul, știm foarte bine pentru cine este valabilă această etalare. Să vedem, săgetător, mesajele bonus pentru luna noiembrie. Ok, unul s-a întors. Iubire de sine, dragă săgetător, ar trebui să începi să te centrezi pe tine, doar pe tine. Atenție, asta simt să transmit. Tu poți, ți se spune, și adevăr. E ca și cum aici, într-o singură frază, aceste mesaje spun așa: adevărul este, dragă săgetător, că tu trebuie să te întorci la tine și poți să o faci, chiar dacă poate simți că nu poți. De unde crezi că nu poți, trebuie să găsești energia să poți. Avem false aparențe la capătul cărților, atenție, nu aveți de ce să păstrați niciun fel de aparențe. De ce vreți să vă vadă lumea? Hai să spunem, nu că să vă vadă lumea într-un fel sau altul, pentru că aici nu vorbim despre falsitate. Eu nu simt că săgetătorul din acest context este fals, nu. Săgetătorii nu sunt falși, sunt foarte naturali. Ideea care este, de ce să încerci să fii cu zâmbetul pe buze mereu? Dacă ești, să spunem, bine cu tine, te simți bine cu tine, arată că te simți bine cu tine. Dacă simți că ești ca un drăcușor, da? Ai, nu știu, dragi pe tine, cum să zici așa, știi, ca să mai și glumim un pic. Manifestă-te, Domne, cum ești în momentul respectiv. Nu îți pune zâmbetul pe buze în momentul în care tu ai dragi pe tine. Pentru ce? Asta nu e iubire de sine. Așa mi se transmit mesajele. Nu e iubire de sine masca socială sau masca, nu știu, să nu vadă, de exemplu, familia mea, mă refer, nu sunt bine în relația mea de cuplu și ascund de familia mea sau de prietenii mei și pun cel mai bun zâmbet pe față. Nu, dragii mei. Uite ce avem aici de desubt. Repetiție. De când tot faci lucrul ăsta? De când ai măscuța asta pe ochi? Acum e ca și cum vi se spune. Fii sincere. Aici mesajul adevărului este sinceritate față de tine. Fii sincer și vezi unde și când, în ce context îți pui măscuța pe față sau zâmbetul pe față. Și privește și adevărul că nu ești centrat pe tine. Fă treaba asta. Întoarce-te înapoi la tine și lasă măștile că nu ai de ce să pară că ești bine dacă nu ești bine, sau invers, să nu pară că ești rău, că mai sunt alte persoane care toată ziua se vaită, da? N-au niciun fel de lipsuri, dar toată ziua se vaită, că s-au obișnuit ele să se vaite, cum sunt, știți cum sunt zgârciții, nu? Niciodată n-au bani. Ăia întotdeauna primul lucru care le zic e n-am bani, dar ei au bani la saltea tot timpul, cam așa. Nici nu exagera cu negativul când tu de fapt ești bine, dar nici nu exagera cu binele când tu de fapt nu ești bine. Cam asta este ideea. Săgetătorul tinde să exagereze destul de mult, indiferent că vorbim despre exagerare pozitivă, indiferent că vorbim despre exagerare negativă. Așa că atenție mare, vedeți ce aveți sau ce n-aveți, să nu ajungeți să exagerați mult prea mult în această perioadă, cel puțin. Bun, hai să vedem ce alte mesaje mai avem. 9 de monede. 9 de monede vine cu următorul mesaj. Ia o pauză, ți se spune? Aici avem o persoană care mănâncă un măr, pare a fi, într-un hamac, cred că așa se cheamă românește, da? Ia o pauză și savurează rezultatele succeselor tale. Nu știu dacă are nevoie de traducere sau de reinterpretare acest mesaj. Dragii mei, luați o pauză și bucurați-vă, savurați. Savurați rezultatele
pe care le-ați obținut până în momentul de față. 9 de monede în tarotul clasic, să spunem așa, este cartea celui care este mândru de el, este cartea persoanei independente, pe picioarele ei. De ce să nu te bucuri, da? Să savurezi propriile tale câștiguri, propriile tale construcții, pentru că 9 de monede este cel care și-a făcut singur, da? Pare o persoană bogată în tarotul universal, da? Pare o persoană bogată, așadar ceea ce a obținut prin eforturile ei. 8 de monede înaintea 9 de monede este cartea eforturilor. Așa că savurează, bucură-te de rezultatele muncii tale, indiferent care este ea. Avem 10 de spade. 10 de spade știm că înseamnă și un final, știm că înseamnă orice 10 în tarot înseamnă un final, știm că înseamnă un soi de trădare, 10 de spade, da? În tarotul clasic. Aici mesajul este următorul. Oamenii răniți rănesc alți oameni. Indiferent prin ce tragedie ai trecut, indiferent prin ce dureri, prin ce trădări, toți am trecut în anumite momente ale vieții noastre prin sentimentul de trădare. Acum, prima carte e iubire de sine, amor propriu, scrie aici. Așa că, na, iubire de sine. Dacă mă leg de prima carte care mi-arată faptul că vi se spune să vă centrați mai mult pe voi înșivă și aici vedem acest 10 de spade care ne spune că dacă tu ai trecut printr-o trădare, poți la rândul tău să rănești alte persoane, nu persoana care te-a trădat sau persoana care te-a rănit pe tine. Atenție unde se duce această energie de rană în a răni. Uite-te în jurul tău și vezi dacă într-adevăr se petrece acest lucru. Indiferent cât de mult ai suferit, trebuie să faci eforturi, tu poți, ți se spune, doar trebuie să faci eforturi, să nu mai stai cu măscuțele astea, cu zâmbetul pe față. Trebuie să ai curajul să spui adevărul și să vezi, ok? Un pic de respect de sine, 9 de monede, cartea respectului de sine, îmi place mie să spun, este cartea mândriei, după cum am zis, a orgoliului, un pic de orgoliu, un pic de mândrie, un pic de respect mai mult față de tine, pentru că e despre tine, ca să poți să te ridici de acolo și să nu începi tu să fii din victimă, să te transformi în călău, cum se zice, într-un fel sau altul, da? Atenție și observă dacă nu cumva deja se petrece în jurul tău anumite, din partea ta mă refer, anumite, nu știu, le provoci răni celor inocenți. Atenție! Fiți foarte, foarte atenți la voi, dragii mei. Pentru că de multe ori, în loc să ne îi zicem ceva sau să ne răzbunăm, între ghilimele, pe cel care într-adevăr ne-a făcut rău, ne răzbunăm pe cei care n-au nicio treabă, săraci. Avem turnul, wow! Turnul s-a așezat sub adevăr, așadar aici ceva trebuie să te ilumineze sau tu trebuie să accepti dată pentru totdeauna un adevăr. Turnul în aceste de cărți vine și spune următorul mesaj. Pregătiți-vă, lucrurile sunt pe cale să se zguduie. Avem un 10 de spade, ceva va ajunge la un final, probabil, pentru unii dintre voi. Eu nu pot să spun aici dacă e vorba despre finalizarea unei relații sau finalizarea unui job sau finalizarea, nu știu, habar n-am. Poate să fie turnul și 10 de spade, poate fi decesul cuiva. Nu aș spune neapărat că poate să fie decesul cuiva drag sau foarte apropiat. Nu neapărat. Acum, știți că mie nu-mi place să vorbesc despre chestii de astea, pentru că lumea ia mot-a-mot mesajul și nu mot-a-mot, că mot-a-mot trebuie să-l iei, că așa l-am spus. Personal, ca și cum, aoleu, m-ai speriat acum, dacă o să moară nu știu cine, nu știu cine. Dragii mei,
hai să încercăm, dacă tot suntem pe canale de-astea de echipurile, nu știu, căutăm răspunsuri sau ne considerăm spirituali, de ce să nu deschidem căpățâna, da? Și să vedem că de fapt ceea ce se spune aici nu este pentru tine, cel care ai înțeles, aoleu ce frică mi este, mai speriat, nu mai băga frica în oameni. Cei care sunteți cu vai, bași frica în oameni, plecați de pe canalul ăsta când aveți ce căutați. Da? Mergeți acolo unde sunt flower powers și alte chestii. Însă, sunt multe cărți, nu sunt multe cărți, sunt puține combinații în tarot care ne arată cu adevărat decesul cuiva. 10 de spade și turnul este una dintre combinații, însă nu este neapărat un deces, pentru că această, bine, aici nu se vede, dar în tarotul clasic 10 de spade se vede o persoană care la pământ cu spadele înfipte în spatele ei, vede orizontul, vede lumina, da? Vede soarele cum răsare. E ca și cum noaptea neagră a sufletului aici, dacă moare ceva, poate să moară ceva în tine odată pentru totdeauna și să zici, ok, știu că a murit ceva în mine. Turnul nu este o carte de moarte, este o carte de iluminare, de trezit, de spus adevărul. Când vorbim despre moarte fizică a cuiva, turnul indică accidente, în general accidente de mașină sau accidente domestice pot fi, în care, nu știu, cazi de pe o scară, te urci să ștergi geamurile sau să-ți scoți perdeaua și, ce știu eu, cazi de acolo pentru că nu ești atent sau, nu știu, te ia amețeala. Însă, înseamnă oase rupte, da? Nu neapărat moarte. 10 de spade poate să fie convalescență. Cazi la pat luni de zile pentru că, nu știu, ai căzut, ți-ai rupt picioarele și cam asta e. Normal că pare ca un fel de moarte. Acum sunt în pat, nu pot să fac nimic, sunt dependent de ceilalți să îmi dea să mănânc, să mă spele. Cam asta e, da? Se simte ca o moarte, nu neapărat să fie o moarte fizică, dar poate fi. Dar eu nu spun că e pentru tine, pentru Vasile, Ion, Maria și Liliana, ce știu eu, da? Deci, habar n-am pentru cine poate să fie. De-aia spun, iluminați-vă și luați mesajele, chiar dacă le luați motamon, nu le luați personal, pentru că nu am zis niciun nume aici. Bun. Pregătiți-vă, lucrurile sunt pe care să se zguduie, ceva se va întâmpla ca să vă trezească, ceva se va întâmpla ca să vă spună că nu mai puteți să stați în starea de victimă, ceva se poate întâmpla ca să vă spuneți adevărul sau să-l acceptați odată pentru totdeauna. Ceva se poate întâmpla într-atât încât să ți se pună, cum spun, pe tavă realitatea și să zică, viața îți zice, uite, asta e realitatea ta, ce faci cu ea? Mai stai cu zâmbetul pe buze când tu știi care e realitatea de fapt. Cam asta e ideea. Cred că s-a înțeles peste măsură de fapt. La capătul cărților avem 6 de monede. 6 de monede. Știm că este cartea reciprocității. Ok? Fiecare binecuvântare pe care o dai se va întoarce către tine. Îți spune acest card. Acum, confundăm de foarte multe ori această generozitate, da? Binecuvântare pe care o dai, o confundăm mai ales în momentele în care noi suntem cu un zâmbet pe față, chiar dacă nu suntem bine în viața noastră. Chiar atunci când, mai ales atunci când nu suntem ok cu noi înșine, da? Autostima noastră este la pământ, suntem în această poziție de victimă sau ne victimizăm cine știe de când, avem o repetiție aici, da? Și nu mai putem să ne bucurăm de nimic. 9 de monede, cartea independentului, după cum am zis, celui care nu-i lipsește absolut nimic. Când tu nu găsești satisfacție în nimic, pentru că ai o problemă de autostimă și stai cu zâmbetul pe buze și în continuare încerci să-i ajuți pe alții, încerci să fii generos cu alții,
E o mare neînțelegere aici. Turnul vrea să te facă să te iluminezi odată, să te trezești și să zice de fapt: dă-ți ție, omule săgetător, nu mai fi generos, inclus, mai ales de fapt, nu inclusiv, mai ales atunci când tu nu ești bine cu tine. Lasă, Doamne iartă-mă, venea să zic o prostie, lasă, Doamne iartă-mă, generozitatea către ceilalți și pune-o către tine. Fă-te bine, ridică-te în picioare, 10 de spade ajunge, ridică-te în picioare, tu poți, acceptă odată adevărul, privește acea realitate despre care vorbeam și pune mâna și ocupă-te de tine. Wow, wow, wow! Ce vrei să se întoarcă către tine când tu ești în stare de victimă? Ce vrei să se întoarcă către tine când tu ai măscuța falsității pe față, zâmbetul pe față, când tu ești mort pe dinăuntru? Ce așteptări? Pentru că atunci când suntem generoși, dar într-o stare de victimă, așteptăm să vină un salvator, așteptăm să vină cineva care să ne ridice de la pământ. Nu e despre asta, îmi pare rău dacă asta căutați. Nu e despre asta, aici e despre tu poți, privește odată, ridică-te și fă-te, ridică-te, Lazare, și mergi. Cam asta este ceea ce se propunea și în Biblie. Bine, se propunea. Asta spunea, a spus Iisus la un moment dat. Eu nu prea n-am treabă cu Biblia, n-am treabă cu religia, vreau să zic. Eu am propria mea religie, nu? Modul în care tu trăiești viața poate să fie religia ta. Așa că, dragii mei, pentru mine religiile, toate religiile oricum spun același lucru. Poți să culegi din toate religiile ceea ce rezonează cu tine și să-ți formezi propria ta viziune a sfințeniei sau a religiei. Mai departe. Vroiam să spun, și de-aia am luat o pauză, vreau să spun că aici vorbim despre săgetător. Săgetătorul este arhetipul dogmei, da? Când vorbim despre partea religioasă. Mie nu-mi plac dogmele, de-aia am ținut să spun că eu am propria mea religie pe care mi-am construit-o. Nu-mi plac dogmele și pentru mine fiecare religie în parte are un soi de dogmatism, pentru că suntem cumva, între ghilimele, obligați să urmăm cuvântul Domnului, fiecare religie în parte, da? Unul, cuvântul lui Dumnezeu, din ortodoxism sau din catolicism, alții cuvântul lui Mohamed, alții cuvântul lui Buddha, alții cuvântul lui... Deci aici despre ce vorbim. De-aia eu încerc, de câte ori fac și tarot, de câte ori fac ce să mai și tarotul și astrologia, pentru mine eu le interpretez din punct de vedere psihologic. Cu cât mai mult le îndoctrinăm cu propunerile unor spiritualității dogmatice de acum 2500 de ani, cred că ar trebui să fim destul de deschiși și de discerni la minte, da? Într-atât încât să ne trezim odată pentru totdeauna și să ne trăim viața după cum considerăm noi cu adevărat, nu după cum ne zice un curent spiritual. Iubire necorespunzătoare avem aici, prima carte pentru voi, din punct de vedere amoros. Împăcare, nu se pupă una cu alta și iubire sinceră. Deci nu se pupă, nimic aici nu se pupă. Ce se întâmplă în relația unora dintre voi? Că nu e pentru toată lumea. Avem pasiune. Ce se întâmplă, dragii mei, pentru cei care aveți o relație? Cine iubește și cine nu iubește în relația asta? Avem iubire adevărată sau sinceră care s-a așezat aici lângă turn și lângă adevăr. Cine iubește în această relație și cine nu? Pentru că unul dintre cei doi nu iubește sau nu se simte iubit. Poate amândoi vă iubiți, într-un fel sau altul, însă unul dintre voi, cel care are probleme cu autostima, aș spune, nu știu dacă ești tu neapărat sau dacă e partenerul tău de viață, eu n-am de unde să știu,
Însă, aici zice că nu ai suficientă chimie pentru ca această relație să dureze. Aici avem cuvântul pasiune. Nu aș spune neapărat că nu există chimie. Pasiune, chimie, cam tot același efect, da, îl au, să zicem. Aceeași interpretare îi putem da. Și la mijloc avem cuvântul împăcare. Ori aici vorba despre împăcați-vă cu gândul că de iubit vă iubiți doar că unul dintre voi sau poate ambii vă simțiți neiubiți. Habar n-am, dragii mei, eu nu știu, mesajele sunt care sunt, voi știți. Dacă e cazul vostru că vă iubiți unul pe altul, însă nu vă simțiți iubiți niciunul dintre voi în felul în care are nevoie, aici vorba despre ok. De ce să lăsăm să ne zguduie viața? Pentru că turnul zice pregătește-te pentru că lucrurile sunt pe cale să se zguduie în viața ta. De ce să aștepți ca viața să te zguduie sau să-ți zguduie relația de cuplu când tu poți să preiei conducerea? Pentru că aici se spune tu poți, din iubire și respect de sine, tu poți să te ridici și să spui ce te doare. Tu poți să spui adevărul și să vrei să schimbi lucrurile. Turnul înseamnă schimbare. Nu mai păstra zâmbetul pe buze în fața partenerului dacă e vorba despre el, când tu de fapt te simți îndurerat alături de el. Și invers, sau viceversa, să spunem așa, pentru că aici vorbim despre cupluri. 6 de monede, poate nu există reciprocitate nici din partea ta, nici din partea celuilalt. Balanța s-a debalansat, sau nu știu cum să zic, da? Ceva s-a întâmplat aici, dragii mei. De ce să nu provocăm noi această zguduială ca să putem să ne reparăm? Avem cuvântul împăcare, poate fi vorba despre nu ne împăcăm ca să continuăm la fel, ne împăcăm ca să schimbăm lucrurile, turnul, da? Priviți-vă realitatea, insist. Dacă între voi există doar pasiune și nu mai există, nu că nu mai există iubire, că există iubire, nu mai simțiți sau nu vă simțiți, poate. Dragii mei, cu timpul, modul în care avem nevoie să fim iubiți, vorbesc despre căsnicile de lungă durată, da? Nu mai putem, sau nu că nu mai putem, nu mai simțim să fim iubiți cum am fost iubiți acum 20 de ani. Acum, eu la vârsta de 47 de ani, de exemplu, eu nu mai simt nevoia ca soțul meu să mă iubească cum mă iubea când aveam 20 de ani. Hai să fim serioși, da? Deci nu e despre asta. Ce-ar fi să vedem realitatea și să ne ascultăm un pic, puțin respect de sine și iubire de sine și să zici, ok, stai puțin, că mi-am dat seama că eu în relația asta sufăr sau amândoi suferim pentru că ni s-au schimbat, Doamne, ni s-a schimbat modul în care vrem să fim, în care ne simțim iubiți. Așa că încercați să vedeți care este de fapt adevărul în această, dedesubtul, aș spune, în această relație. Eu nu aș spune că vorba despre despărțire, nu am alte indicii, deocamdată nu am alte indicii ca să zic că vă veți despărți. Bineînțeles că nimic nu se face fără eforturi, că toți stăm și așteptăm ca viața să ne schimbe lucrurile sau, nu știu, să se întâmple, să facă altul, să nu facem noi, să facă altul. Nu, na, dacă vrei schimbări, trebuie să faci tu. Acum, pentru cei singuri, Acum, pentru unii dintre voi, eu nu știu dacă există varianta pentru cei singuri, da? Dacă există varianta ca în viața voastră să existe, de fapt, hai să zicem, o persoană de care poate sunteți îndrăgostiți, însă nu vă, hai să spunem, nu vă corespunde sau, mă rog, nu există reciprocitate din partea acestei persoane, nu ai un feedback, da? Și ori această persoană, sau mă rog, nu știu dacă ești neapărat îndrăgostit, însă există o conotație, da, de o iubire sinceră față de cineva,
nu știu dacă neapărat cineva din trecutul tău cu care tu ai avut o relație, poate fi pentru unii dintre voi. Și o altă persoană care există în viața ta, ori persoana asta ai o aventură cu ea, pentru că aici este vorba despre pasiune multă, chimie multă între voi doi, ori există o singură persoană de care unii dintre voi sunteți cu adevărat, aveți sentimente, ca să nu mai zic că sunteți îndrăgostiți, aveți sentimente pentru acea persoană, pasiunea este foarte mare, poate că această persoană a fost, hai să zicem, nu vă vedeați sporadic, vreau să spun, nu erați tot timpul unul lângă altul. Ați avut momente în care părerea voastră era că nu există decât pasiune între voi. Pentru unii dintre voi poate să fie posibil, însă pentru alții dintre voi eu cred că este iubire cu adevărat și niciunul dintre voi nu vreți să vedeți. Acum eu n-aș spune că nu am indicii aici, ca și cum vreunul, mă rog, tu trebuie să fii singur, că despre cei singuri vorbim aici. Celălalt să fie într-o altă relație. Nu am alte indicii în care să-mi confirme lucrul ăsta, dar da, ar putea, de ce nu? Unii dintre voi poate nu acceptați acest adevăr, ca și cum și de-aia păstrăm aparențele, ne ascundem, poate ne vedem pe ascuns, poate o relație ascunsă și deocamdată este foarte, hai să spunem, pasională, este foarte incitant. Când e pe ascuns e foarte incitant. Ideea este că e posibil ca unii dintre voi să vă duceți în cap direct, dacă nu sunteți, vă duceți în cap și o să vă îndrăgostiți de persoana asta până peste cap sau deja o iubiți. Dacă există sau nu în viața ta această persoană, dacă există, ce am spus până acum, dacă nu există, vorbim aici despre o împăcare pentru unii dintre voi cu cineva din trecutul vostru, cineva care cândva ori a dat bir cu fugiții, ori tu poate ai fost disociat emoțional, doar ai avut o, nu știu, ați avut un soi de relație și acum îți dai seama că este iubirea vieții tale această persoană, pentru că aici avem o iluminare, ceva te va zgudui, ori se întoarce persoana asta în viața ta, chiar dacă poate te-a trădat, nu știu, te-a rănit, te-a înșelat, habar n-am. Ceva se întâmplă în tine, probabil, și tu îți vei da seama că, băi, e persoana pe care eu cu adevărat o iubesc. Nu am de ce să mai păstrez aparențele, să mă dau de gard sau după gard și să zic, nu e adevărat, eu nu te iubesc, lasă-mă în pace, bla bla bla, pentru că vei descoperi în această lună cu adevărat sentimentele. Poate va avea loc o împăcare pentru unii dintre voi. Atenție să nu fie o împăcare pentru a te răzbuna. Aici avem mesajul, oamenii răniți rănesc alți oameni. Fii atent și la celălalt, pentru că dacă tu te împaci cu o persoană care te-a trădat sau nu te-a tratat cum ar trebui să te trateze cineva într-o relație, să existe reciprocitate, nu aș spune neapărat că vorbim despre o repetiție, însă aici e posibil să mai existe niște răni sau o posibilă trădare pe viitor. Poate fi. Da, mai departe. Ce mesaje mai avem? Avem păsăricile, cum le zic eu, vrăbiuțele, mesaje și vești. Nu știu, poate, uite, primești mesaje în această perioadă sau tu ai, nu știu, mai multă activitate pe rețelele de socializare, poate să fie, vorbim despre succes și orgoliu aici, un pic de orgoliu, așa cum am spus mai devreme cu mândria, cu 9 lesa de monede, de ce nu, aici și un pic de orgoliu n-ar strica pentru unii dintre voi și din nou avem scrisoarea aici, din nou vorbim despre mesaje și surprize, pot fi mesaje surpriză pentru unii dintre voi, mesaje revelatoare aș spune, la care nu vă așteptați. Turnul este o energie de nu mă așteptam să se întâmple asta, să mi se spună un adevăr, nu mă așteptam să
aflu un adevăr, nu mă așteptam să cer un adevăr despre iubire. Aici este despre iubire sinceră. Acum, dacă sunteți într-o relație, eu nu vreau să pun paie pe foc, dar ar putea să fie aici zguduiala pentru unii dintre voi, sper să nu fie pentru mulți, însă zguduiala ar putea să fie că persoana de lângă tine îți spune: eu sunt îndrăgostită de altcineva. Poate fi și asta. Sau am o pasiune sau am o aventură în exterior. Avem o 10 de spade. Eu nu am de unde să știu cu exactitate care este, al cui este acest caz, da? Dar se poate întâmpla zguduiala să fie asta. Și să primești acest adevăr prin mesaj. Persoana de lângă tine probabil că nu o să aibă tupeu să-ți spună direct în față, îți va spune printr-un mesaj. Da. Acum ți se cere stăpânire de sine, orgoliu, un pic de mândrie, să zici: ok, am suferit lângă tine, mi-ai dat și cu, da? Mi-ai dărmat și ultima speranță, să zicem, 10 de spade aici, că vom putea să continuăm, să ne împăcăm, da? Și să continuăm relația. Și aici ți se cere un pic de capul sus, preia această veste cu, chiar dacă vei suferi, pentru că aici 10 de spade, o carte de suferință. Însă, bărbia sus, dragă săgetător, nu contează că ești femeie sau bărbat, ridică-te la nivelul, cum spun, respectului de sine, într-atât încât aici este pe pozitiv, aparențele false, într-atât încât să nu vadă cât de mult te-a distrus probabil. Și apoi, du-te și caută-te, iubire de sine. Ai nevoie să-ți ridici autostima, du-te, fă terapie, fă orice, ca tu să poți să-ți revii. Însă nu sta acolo, pentru că e ca și cum îți pierzi totala putere personală. Wow! La capătul cărților ce avem aici? Monezile. Avem bani și noroc. Poate unii dintre voi, noroc la bani, Doamne ajută să fie pentru cât mai mulți. Hai să vedem alte mesaje, sau de fapt ultimele mesaje pentru voi. Foarte interesantă etalarea. Aur. Avem aici aur, avem coroana, avem monezile, dragii mei. Na, poate să fie ceva spectaculos în viața unora dintre voi. Să aveți câștiguri, poate mai bune în această lună. Doamne ajută, nu, doar e un mesaj care mi se transmite. Aici nu e despre câștiguri financiare. Acest mesaj spune următorul lucru: nu ai nevoie de altcineva sau de altul care să te repare. E vorba despre a te repara, autoreparare, da? Tu intră în atelier la tine, dacă vrei, cu tine, către tine. Doar tu te poți repara, spunându-ți adevărul, privindu-ți realitatea. Eu nu pot să zic altceva. Nu aștepta să te salveze nimeni, cum am zis și mai devreme. Nu rămâne în această stare de victimă. Nu ai de ce. Omoară-ți dragonii. Dragonii sunt fricile noastre. Care sunt fricile tale? Frica că vei rămâne singur? Frica că nu vei găsi pe altcineva? Frica că nu vei mai fi acceptat sau vei fi judecat într-un fel sau altul? False aparențe. Omoară-ți fricile astea. Fricile astea sunt iluzorii. Dragonii n-au existat niciodată. Încearcă Disney să ne convingă, dar nu. Nu au existat, dragii mei. Scapă de fricile tale. Și încredere. Acest mesaj, probabil sunteți a treia sau a patra zodie la care a vrut să iasă acest mesaj. Încrederea este fructul timpului și a muncii. Nu vei putea să-ți recuperezi încrederea de sine, respectul de sine, iubirea, autostima, numește-o cum vrei tu, toate cuvintele spun același lucru. Nu vei putea până când nu-ți vei omorî dragonii și până când nu vei mai aștepta să te salveze cineva. Acest mesaj spune: nu ai nevoie de nimeni care să te repare, da?
Și aici vorbim despre îndrăzneala, da? Această persoană are un picior bionic, nu știu dacă se vede, dacă măriți imaginea se vede, are un picior bionic și are sabia în mână și mai mult decât atât este o femeie. Și se spune că femeile suntem mai slabe, dragii mei. Da, bine, asta cine nu cunoaște femeia cu adevărat, pentru că femeile sunt extrem de puternice, mult mai puternice decât bărbații. Bărbații se dau în stambă, că ei sunt ăsta, cum se cheamă, Tarzan sau habar n-am. Că așa s-a pictat bărbatul dintotdeauna, dar bărbatul, dacă îl supui la presiunea la care este supusă o femeie, bărbatul colapsează instantaneu. Aici, atâta timp cât tu nu stai să te salveze nimeni, cum am zis aici, să te repare nimeni și pui tu mâna pe sabie și așa cum ești în 10 de spade la pământ, îndrăznești și zic eu pot, da? Zici eu pot, îți iei spada în mână și te duci, metaforic, da? Și îți omori toate fricile alea din interiorul tău. Și atunci, în tine, bineînțeles că se va implanta sau se va implementa din nou încrederea în tine și vei zice, de acum înainte îmi dau timp pentru mine, doar pentru mine și voi munci cu mine ca să pot să mă recuperez pe mine. Despre asta este vorba în toată etalarea. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, dragii mei, vă iubesc. Ne vedem data viitoare. Au, mai aveam aici, uite că mi-a atras atenția. La capătul cărților n-am văzut cartea acum, am văzut-o înainte să închid. Cum ți se pare acest final fericit? Din nou aici vedem o furie, o răzvrătire. Unii dintre voi sunteți furioși, dar sunteți furioși pe cine nu trebuie, exact cum am spus mai devreme. Nu fiți furioși pe viață, pe Dumnezeu, pe cei inocenți din jurul vostru, fiți furios pe cine cu adevărat v-a pus la pământ. Cine v-a făcut mai mic? Cine? Acolo acționați, acolo înfuriați-vă, acolo luați sabia în mână și, metaforic vorbind, omoară imaginea acelei persoane. Acolo trebuie să fii curajos, în fața acelei persoane, nu în fața celor care nu au nicio vină. Acum nu mai am nimic pentru voi. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.